Popor adunat în loc și mare domar, din diferite cetăți, spune cel preanaltul. Iată că astăzi vreau să stau cu fiecare în parte. Mărire puterii tale, aleluia! Rado sente pardo sire marado șarpe. Iată că în cetățile din care veniți, spune cel preanaltul. Este multă secetă, spune cel preanaltul parvăman. Iar voi cei care v-am așezat pe ziduri și pe stânci, spune cel preanalt, v-ați dat jos de acolo separul gămanto pergenai. Intrați la lucru în cetățile voastre, spune cel preanalt, pentru că iată vrășmașul de-aia poate că era de santo fac. Să facă dezbinări, spune cel preanalt, o pergamenta voi, pentru că voi nu mai sunteți străjerii pe care eu v-am ales, spune cel preanalt, și ați ales să umblați din loc în loc, decât să faceți lucrarea care eu v-am pus în cetățile voastre, spune cel preanalt prin Duhul Sfânt. O, semanto, forgenato, șamet, evrai de sire parado, santo, șar, cel ce nu mă va asculta, spune cel preanalt, iată că voi intra la o judecată dreaptă cu unul fiecare dintre voi, spune cel preanalt prin Duhul Sfânt. Luați bine seama, spune cel preanalt, pentru că astăzi nu la voia întâmplării. Sunteți unii dintre voi în locul acesta, spune cel preanalt, pentru că am vrut să vă înștiințez de pardo ser de nai, de fiecare lucru în parte se pro de farogaman, pentru că iată stanto forega doș nanai, vrășmașul poate să facă dezbinări, acolo unde străjerii mei nu mai zghebrai de sandoșar, nu mai privesc spre gardoșer, și-au închis ochii și trâmbița lor nu mai sună, spune cel preanalt primejdie. Pentru că iată primejdiile se cardos verdaman. Vrăjmașul și-a făcut plan după plan, spune cel preanalt, ca să dobare cât mai mulți sfinți, spune cel preanalt o fergament. El vrea să dobare pe Rado Santo Ferganato Șara, în pleca rode sante per familiile, spune cel preanalt. Și când dezbină familia, se va dezbina întreg poporul, spune cel preanalt. De aceea, steror de manto șarogaber, tu suflete oricare ai fi tu, ia bine seama la cuvântul meu, spune cel preanalt. Pentru că iată scurtă va fi vremea și iarăși un val puternic va ataca România, se braidă santoșar și întreaga omenire, spune cel preanalt o pergament. De aceea tu, popor, te radă santoșar, care spui că mă slujești cu scumpătate, trezește-te până lui târziu, spune cel preanalt. E radă santoșere gabardonai. Iar cei care au coborât de pe ziduri, străjerii care au coborât de pe ziduri, să urce înapoi, spune cel preanalt, și să stea de veche, este cantoșar donetaș mai. În fiecare clipă, spune cel preanalt, pentru că acum este nevoie de înștiințarea poporului, de toate planurile vrășmașe de fore cantoșar. Pentru că iată Satan și-a adunat toată armata lui, este cantoșar de men. De pe pământ, de sub pământ și de în văzduc, spune cel preanalt. Și va porni un război spre candoșar, cu aleșii și cu răscumpărații mei, spune cel preanalt. Trezește-te, popor, și du vestea mai departe, spune cel preanalt. De graie de santoșar, de forgenai, pentru că dacă nu vei face aceasta, spune cel preanalt, mulți din poporul meu vor cădea și vor muri se bardo santofar și vor pierde tot ce au câștigat până acum, spune cel preanalt. Sunt ghebrado santofor, mulți slabi și neputincioși între voi. De aceea, ghebrado santoșar, vreau ca voi să stați pe ziduri și să strigați primejdie când eu vă spun să strigați primejdie. Nu vă fie frică de omul muritor,
Erado Santo Shardore Cavarado Shai. Pentru că El nu vă poate face nimic, spune Cel Preanalt. Pentru că toate lucrurile sunt sub coordonarea mea, spune Cel Preanalt prin Duhul Sfânt. De aceea, popor de legământe, Santo Ferdinai, ridică-te în capul oaselor și trezește-te în vremea aceasta. Pentru că dacă vei sta în asipire, spune Cel Preanalt, vrășmașul Verado Santefar, că nici nu vei băga de seamă, va ataca cu așa putere, de se praidă Santofar, de va dărâma, va dezbina și va rupe multe suflete. Amen.